adică 10 ani, sau nu știu cât am, versus nici nu. A, mi-a dat cursor. Bă, gata cu vorba. Hai la atac. Mamă, bă, ce ai? Ai ok. Am a headshot. Ce față avea, zici că e șobolan. I'm a real true champion. Deci, beveiți-o șobolan. Bă, tu ai autoșat. Da? Ai și ești cunoscut. Câtițo. Deci dacă eu sunt pe ce... Mi-am luat de la creditul meu. Mamă, eu sunt acolo sus. Nu i-am dat pe căpățânt. Am a true. Ia cherie! Așa pe... Sau nu știu cum se numește. Mamă, eu merg pe clasă, mă duc acolo cât mai sus. Unde-i mă beveită șobolanul? Ce fac, mă, îmi faci pe ăla? Îți fac masaj. La chelie. Faci masaj la chelieță. Ia uite-l. S-a stricat. S-a stricat vlăduțul. S-a stricat copchilul. Da, de acolo s-a stricat. Da, ce mă bate... Da, ia oaie. Le duți, după aia îmi dai telefonul puțin la setare, bine? Nu. De ce? Tu vrei să fiu mai nou? Nu, vreau să fii și mai bun. Ok. Ok, nu, lasă că îi lasă autoșatul. I'm a true real champion. Credeam că mi s-a făcut mai mult telefonul. Doamne. Credeam că nici cam Squid Game și normal. Mă, game modul ăla Squid Game și... I'm a true real champion. Mamă, ce... numai la chelie îți dau. La cheliuța. Cheliuța frumoasă. La cheliuța ta ție ca o ghiuță. Dar cum de pe calculator ești mai bun? Se cheamă fără autoshot. Îl meci. Arena, ok. Cred că până la urmă jucăm bani. Așa. Ok, mi-a picat fix. Să stălută. Joacă cu RPG-ul. Oh, bă, mie mi-a picat amele de nume. Da, fără întrebări ce...
Doamne. Bă, mă, sunt picioare! Nu te cred! Mi-a picat din nou shotgun-ul. Eu sunt destul de bun pe arena. Mai cooked cu kitul ăsta. Kitul te sees tien. Bine că mai sniper. Mamă, 2 hituri. 2 hituri. Maaaa! Hai că vezi sus. Ce bine ar fi dacă aș ști cum să joc cu parcul. Anac! Pș, mama! Cu ama mică. Mama, vreau să te iubesc. Nu se te... Cred că asta e printre singurele arme care... Bro, ăsta mă bate cu katana. Două. Da. I-am dat cu scutul, no way! Dai cu scutul! Îi mergi? Îi mergi. Hai să mai băgăm un meci, câteva meciuri. Eu să dau benca. Playground. Hai jucăm Splash. Da, playground. Ok, ok. Mamă, nu știu. Așa. Mi-am lăsat soarta să-mi decidă. Cea mai bună. A, unde-i? A, ia uite-l. Nu știu ce trage acolo. Nu știu ce fluturi a văzut. Hai că mi iau kitul mortal. Și mai zic. Pe la spate. Bine, hai amândoi ăsta. Eu dau random. Ma, mi-a picat. Nu vine să cred că mi-a picat de la random. I-am dat gol! Păcat că n-am putut să văd din clipul anterior. Eu nu am uitat. Hai, i-a să-i da pe la chiuliță. Am a headshot. Că dau văzut. Am uitat să-mi schimb arma. E, mai bine, mai bine. This is the end. Mi-a picat cea mai proastă armă din Elveția de Sud.
Bă, a trebuit să-ți dau cu coasa, că asta e cea mai proastă armă din Europa de Sud. Rematch. Oh my, gata. Gata. Mobi? Ia stai că-i dau și un... Gata, respect. GG. Gata. Și ce să zic? Vă pup. La revedere. Ne vedem în următorul clip.